can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. Salutări și bine ați revenit pe canalul Gust Suprem. Fraților, astăzi avem un nou episod. Am comandat de la un restaurant de la care am mai mâncat în trecut. Din ce îmi pot aminti, mâncarea a fost foarte bună și atunci, așa că astăzi am zis de ce nu să o încerc din nou. Ei bine, haideți să vă arăt și ce am comandat. Mâncarea deja a ajuns. Aici avem mâncarea. Am comandat mai multe lucruri de data asta. Hai să vedem exact ce avem aici. Și avem, în primul rând, o salată. După care avem aici un meniu kebab, pare a fi. Și se pare că am și o chiflă care vine împreună cu ele. Hai să vedem ce avem în cealaltă pungă. Și avem aici sosurile. Mi-am luat mai multe sosuri pentru că îmi plac. După care avem aici o shawarma. Desigur o cola pentru că doar așa intră mâncarea foarte bine. Aici cred că avem cartofi prăjiți. După care avem aici sote de ciuperci. Aici avem un orez cu legume. Ei bine, dragilor, cam aceasta e toată mâncarea pe care am primit-o. Valoarea fiind de 77 de lei. Vreau să încerc ceva nou începând cu acest episod și anume să cântăresc și cantitatea mâncării. Pentru că ați văzut și voi acolo pe bon, de obicei vă apare o cantitate, dar de cele mai multe ori puteți avea surprize. Porția de cartofi prăjiți. Ea are 271 de grame. O să vă pun pe ecran și exact valoarea pe care ne-o prezintă meniul complet. Tot din meniu face parte și kebabul, care din nou să vedem ce greutate are. Ei bine, el are undeva la 713 grame. Ce pot să vă spun din start, pare a fi o porție serioasă de kebab aici. O să mergem mai departe acum la shawarma. Din nou o să vă afișez pe ecran. Ei bine, ea ar trebui să fie o shawarma medie, dar se pare că și ea are undeva la 409 grame, ceea ce pentru mine, fiind un mâncăcios, vă pot spune că ar trebui cel puțin să mă satisfacă pentru o masă. Mergând mai departe, avem aici soteul de ciuperci. Acestea cântăresc 353 de grame. Măi, mie chiar îmi place cum arată și din nou o cantitate suficient de satisfăcătoare, zic eu. În continuare avem aici orezul cu legume, hai să-l vedem și pe el. Din nou undeva la 431 de grame, o altă porție destul de mare. Aici avem și cartofii prăjiți. O să punem și ceva sos, pentru că am luat destul de mult. Hai să nu mai stăm pe gânduri, așa arată cartofii prăjiți. Am pus un pic de sos. Sosul de usturoi e pur și simplu genial. Cartofii din nou sunt și ei buni. Ei bine, e o porție generoasă care chiar merită încercată. A venit momentul să trecem și la kebab. Ce pot să vă spun din start este faptul că oamenii aceștia cred că mi-au citit gândurile în ideea în care voi știți deja că mie îmi place să mănânc cu destul de multe sosuri. Cam acesta este felul în care arată kebabul nostru libanez. Hai să-l gustăm pentru că mi-e foarte, foarte foame. Cam așa arată el și desigur să-l încercăm. Văd aici că are ketchup. Ok, aici cred că e maioneză. Aici este o bucată de cărniță cu două combinații de sosuri. Hai să o vedem. Fraților, carnea asta e foarte, foarte bună. E super condimentată, e bine făcută și aceste sosuri merg perfect. Mai avem încă unul alb aici. Hai să încercăm și pe ăsta. Este un sos mai diferit, cred că e cu smântură. Super bun și ăsta. Mai luăm câteva goi. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all. I just gotta get through. I just gotta get through. Fraților, combinațiile de gust sunt extraordinar de bune. E dulce, picant, un pic sărat, e extraordinar. Până acum îmi place maxim. O să trecem la mai departe și ulterior o să revin la ele să le mai degust. A sosit momentul să încercăm și soteul de ciuperci. Din nou arată destul de bine, zic eu. Hai să-l și încercăm. Eu sunt mare iubitor de ciuperci. E bun. Ce-mi place la el? Percile sunt destul de bine gătite. Pe lângă asta, ceapa este ușor trasă în tigaie, din ce pot să-mi dau seama. Pe deasupra mai are ceva verde, nu știu exact ce este.
dar una peste alta e destul de gustos. Acum o să trecem la cele două porții rămase, adică orezul cu legume. Din nou arată destul de bine, o să le încercăm împreună. Hai să începem cu orezul, bine făcut, îmi place. Verdeața de deasupra cred că este pătrunjel, zic bine? Are un gust foarte, foarte bun. E genial. Are orez, morcovi. Văd aici ceva mazăre, puține ciuperci, cred că ceva ardei prin interior. E foarte, foarte bun. N-am cum să nu le mulțumesc pentru salată. Acum o să trecem la ultimul fel de mâncare, și anume o shawarma. Arată suficient de bine, zic eu. Aici avem și shawarma noastră. Hai să luăm o mușcătură. Foarte bună. Simte carnea, e destul de bine gătită. Are condimente pe ea. Împreună cu aceste sosuri fac o shawarma foarte bună. Salată pe deasupra, cartofi prăjiți. Bun atunci, dragilor, eu o să continui să mănânc. Până una alta pot să vă spun că mâncarea celor de la Bun de Tot este surprinzător de bună. Mi-aminteam că a fost foarte bună și în trecut, însă acum am rămas plăcut surprins. După cum ați văzut și voi, porțiile sunt mari, foarte mari, surprinzător de mari, ceea ce e un lucru bun, zic eu, în ideea în care astăzi, cu suma de 77 de lei, mi-am luat mâncare pentru toată ziua. Nu uitați să lăsați în comentarii părerea voastră, dacă ați încercat și voi mâncarea de la ei, dacă v-a plăcut sau nu, dacă sunteți din Sibiu și vreți să mâncați ceva bun, cu mare drag vă recomand acest restaurant, Bun de Tot, Sibiu, mare drag.